Nu, ce în străinătate spui că ești român, dintr-o dată îi cade fața ăluia. Am văzut și eu acum că am fost un pic în Italia, absolut oriunde, și îți făceai prieteni, te bucurai, te pupau alea pe față, erau atmosferă, și la sfârșit te întrebau așa de politețe, unde sunteți? Și când ziceai că suntem român, bă, pur și simplu ziceai că le-ai dat în cap cu ceva. Deci am încercat în alea câteva zile să, și am reușit, bineînțeles, să fac, să duc o politică mai bună de la Titulescu încoace nimeni. N-a dus pentru România o politică mai bună în Occident decât am dus eu. Le-am dat bacșiș peste tot. Îi îmbrățișam, le spuneam că suntem frați latini. Vorbeam cu ei, le-am spus că a murit Viali pe stradă. Da, eram cel mai bun prieten al lor, bă, fraierilor. Și când le spuneam că sunt român, le cădea fața, bă. Vii în România și spui asta la televizor, ai 20 de procese, bă. Că românul e orgolios, e prost, da, e revanșard. El nu vine să spună, da, domnule, așa, noi am stricat imaginea României. Nu, ăia sunt niște eroi pentru noi. Că trimit bani acasă, că nu țineți minte câte probleme aveam de fiecare dată când îndrăzneam un pic, un pic, să știi. Știi, parcă era totuși nenea ăla din diaspora, nu era legal la șireturi. Eu, zice ăla, păi mă, el nu știa să vorbească românește. Uitase toată limba română de câte farfurii spărase în Italia. Dar avea un tupeu fantastic. Mă, dacă te legai de el, ce jurnalist din România a îndrăznit vreodată să se lege de nojițele de la opinci ale vreunui ăsta care spală farfurii? Că ăla e un erou, că întreține familia, că ăla muncește, noi stăm și ne uităm ca proștii. Că ei, dacă n-ar fi, da, așa e, asta e. Și când te duci acolo, bă, și faci de toate, te îmbraci frumos, vorbești frumos, vorbești despre istoria Italiei, că eu eram singur în Genova, care știam că un genovez a compus Fratelii d'Italia. Nici ei nu știau. Da, imnul național al Italiei. Bă, de toate știam. Și la sfârșit mă întrebau felicitându-mă, dar de unde sunteți, din România? Oh, când auzeau, te dădeau afară. Da, deci asta este imaginea, bă, încă o dată, nu mai săriți așa, nu noi am făcut-o. Da, asta este imaginea. În Spania, la fel, că de asta nu ne ducem. Eu nu mă duc în Spania și în Italia nici să mă tai cu cuțitul. Da, nici să mă piși cu ceară, că știu că acolo asta e. Asta e atmosfera care a fost creată în aceste... Bă, dar nu poți recunoaște niciodată, bă. Noi suntem de vină, bă. Noi suntem de vină. Uite, eu sunt de vină că vin și discut lucrurile astea la televizor, bă. Dați cu pietre mine că voi sunteți toți niște eroi. Așa s-a creat în societate. S-au pierdut alegeri pentru asta. Au fost unii care și-au bătut joc tot așa la televizor, numai că eu n-am nicio miză, eu sunt corect. Ei erau niște hoți, da? Candidații la președinție. Și când au venit și-au râs un pic de diaspora, țineți minte, așa a câștigat președintele Iohannis 2 mandate în România. Că ăia care contracandidau au râs de ăștia, care spălau farfurii și care fac de rușine România în Europa. Da? Sigur că o facem și noi de rușine, de acord n-am zis asta. Da, o face de rușine și această dată. Cele mai bune, iată, imagini sunt astea. Oriunde te duceai, gâdilai un câine sub coadă, dădeai mâna cu un bebeluș, aranjai codița unui șobolan să intre mai ușor într-o gaură. Da, orice făceai, adunai niște peturi de pe stradă. Da, te substituiai unui împiegat care era în grevă. Oricum ce ajutai societatea italiană, te duceai la domnul din Milano și dădeai niște bani la cerșetorii români. Te lăsai furat de cerșetorii români în Milano numai ca să dai bine. Toate când auzeau că ești român se întorceau împotriva. Aia care îți spunea înghețata, vedea că știi cine a inventat înghețata, îi vorbeai despre Sicilia, îți spunea o bulă în plus. Când auzea că ești român îți lua toată înghețata, nu-ți mai dădea nimic. Da? Deci asta este România, bă, că ne convine sau nu. Da? Așa am fost învățați să mințim și să-i gâdilăm așa pe sub barbă, pe unică, să ne meargă nouă mai bine. Dar este fals. Sunt 2 imagini false ale societății. De asta pornim și de la acești 2 derbedei care stau în pușcărie astăzi. Asta este realitatea. Sigur că stau pe Ploșnițe. Când a venit Tantinuții și a zis, țineți minte, la Târgșor acolo, păi zice, aveam în mijlocul camerei o gaură și acolo ne făceam treaba toți. Noi ne imaginam gaura aia de la Chateau d'If, pe unde evadase Edmond Dantes, în Mediterană. Da? Cum dădeau ăștia drumul la nevoi pe acolo? A, nu se duceau nevoile în Mediterana, că Târgșor e totuși departe. A? Dar nu contează, bă, tată, că nu-l citise Tantinuții pe Alexandre Dumas. Habar n-avea cine e. A? E, așa și cu ăștia, dar nu-i nimic, că pe ăștia nu-i înjură nimeni, nu s-a făcut nimic, bă, în țară. Cârnați, Ploșnițe, ăstea suntem, gândaci, viermi, bă, ăștia,
În momentul când vine unul să ne spună, vai de mine, dar ce urât vorbește despre noi. E, nu, realitatea e asta. Vorbești frumos sau urât. Trebuie să vorbești așa cum trebuie despre realități. Din păcate nouă ni se ascund lucrurile astea.